Deci sper să nu-mi vină ploaie, ia uitați cât e de norat afară. Deci sper să n-am ghinionul ăsta, să mă prindă ploaia, că atunci e grav. Și acum intram în pădure, până acum eram foarte bucuros că intram în păduri, că mi-era cald. Dar acum nu-s bucuros că mi rece. Ia ce frumos se vede catedrala asta. N-ai ce, băi, e tare rău. Uite aici. Ia uitați. Salutare la toată lumea! Astăzi vreau să facem o plimbare mai lungă cu scuterul. Vreau să mergem până la Orleans. Ia uitați-l aici. E pregătit de drum. I-am umflat roțile. Și ca de obicei, vreau să evităm drumurile rapide și să încercăm să mergem pe departamentale sau pe naționalele astea de 70-80 la oră. I-am pus aici GPS-ul. Ia uitați aici și îmi dă 69 de kilometri. Cam așa arată traseul. Hai că dăm bătaie. Frumos. Deci, benzină, ăsta urcă mai greu. Am numai 3 sferi de rezervor. Da, e ok, dacă nu oricum o să bag pe drum. Dar am 70 de kilometri, am până acolo. Eu zic că cu benzina asta mă descurc. Și după aceea o să încerc să fac plinul la Orleans. Bun. Deci, de ce vreau să mă duc la Orleans? Orleans e unul dintre orașele mele preferate. Orleans e situat pe râul Loara și are cam 115.000 de locuitori. Și mai e recunoscut pentru Ioana d'Arc. În 1429, când a fost asediat orașul, când a fost războiul de 100 de ani contra englezilor, Ioana d'Arc a venit în ajutorul orașului cu armata și a eliberat orașul. Și de aia putem vedea multe plăci comemorative, multe statui, o grămadă de lucruri cu Ioana d'Arc. Ioana d'Arc, nu de arc, d'Arc, așa îi spune. Deci, iau pe aici în dreapta, frumos, și ne îndreptăm spre Orleans. Astăzi nu-i super cald, cum a fost data trecută când am fost la Versailles. O să merg maxim 26-27 de grade. Ce e bine că nu-i soare. Dar totuși la 22-23 cât am acum, m-a luat o bluză pe mine, că nu e așa cald la 60-70 la oră. Deci nu mă bagă pe aici pe Național 20, foarte bine, către Orleans. Deci pot să iau și pe aici. Aici e ok dacă ești cu mașina, că poți să-ți iei la 110 numai bine. Dar văd că mă bagă înainte, mă bagă în dreapta, mă bagă prin Sacla, îmi dau seama. Hai să vedem și prețul benzinei. Deci aia de 95, 1,99 € și 2,12 € motorina. E scumpă, măi, scumpă. Aia de 98 nu avea, că în scuterul ăsta bag numai de 98, că e cu E5, adică 5% etanol. Și nu pot să bag din aia de 95, adică nu e indicat să bagi din aia, scrie și pe el. Nu știu cât e în România, dar în Franța s-a scumpit. La total îi pun în 2 € benzina, motorina v-am zis cât e, și unele stații Peco depășește 2 €. ESO e cea mai scumpă, după aceea ai BP-ul care e scumpă, dar totalul el fiind furnizor, ei au cel mai ieftin. Și au și plafonată, cred că, la benzină până în 2 €. Dar e scump. Deci, mai avem 65 de kilometri. Hai de mine. Dar îmi place așa chestiile astea, provocările astea cu scuterică, cu fideaua înfuriată, care nu suportă gropile. Deci e cel mai rău scuter pentru grop, vă spun eu. Dacă vreți un scuter care să vă facă să simțiți că mergeți pe el, luați unul din asta, un scuter din asta, un Fidel 3 și mergeți pe denivelături. Vă zboară și creierii. Ia uitați, am ieșit în câmp, am drum drept până către Pithiviers. Deci merg către Pithiviers, unde am fost acum câteva zile, am fost să-mi fac revizia la mașină. Și cam până acolo, cam tot așa e drumul, nu-i mare lucru, nu avem ce vedea pe aici. Doar mașinile care mă depășesc, circul la 70, mai tare nu mă duc din cauza că mi-e rece. Sunt numai pantaloni scurți, vezi, și mi-e rece. Nu la pantaloni lungi, că mai încolo să am 27-28 și n-am unde să mi pun. Uite aici, 70 la oră, exact cu cât circul eu. Foarte bine.
Hai că dau drumul la cameră mai încolo când am ce să vă arăt, ceva mai interesant, că aici ai numai câmp și atât. Și acum prima localitate, Sermes, așa spune. Aici putem găsi și muzeul imprimeriei. Am văzut indicator că ăștia au și muzeul imprimeriei. Nu am fost niciodată să-l văd, dar ar trebui să merg, că nu-i departe de mine. Dar na, sper că voi merge într-o zi. Asta nu-i cu senzor de viteză. Mai avem cam o oră de mers până la Orleans. Trebuie să ajung la Pithiviers, după aceea trebuie să fac în dreapta, să iau pe centură. După cum m-am uitat mai devreme pe GPS, l-am oprit ca să mai salvez din baterie. Și de acolo nu știu pe unde o să mă bage, chiar n-am nicio idee. Deci m-am oprit GPS-ul pentru că eu aici așa, nu știu dacă cred că am mai spus de mai multe ori, am un USB, pot să-mi bag firul, dar treaba e că nu pot să mai închid asta după aceea. Și cum, mă duc cu ușița aia deschisă, e aiurea. Dar na, nu știu cum au proiectat inginerii, dar nu au proiectat bine. Deci sper să nu-mi vină ploaie, ia uitați cât e de norat afară. Deci sper să n-am ghinionul ăsta, să mă prindă ploaia, că atunci e grav. E grav, frate, să mă prindă pe aici așa ploaia. Deci acum intrăm în următoarea localitate, care cred că e un Cătun. Da, e un Cătun, da, îl cunosc ăsta, nu știu, cred că am mai filmat sau nu, dar e un Cătun. Uite, Pithiviers, avem indicator, e ok, tot înainte, dar văd că au niște hale aici faine, unde lucrează. Așa, la 7-8 case câte au, văd că au și de lucru aici. Plus agricultura care o fac, bineînțeles. Bă, bravo lor! Nu s-o obliga să meargă nu știu câți kilometri la lucru. Dacă e numai o mână de oameni pe aici, e suficient pentru ei. Și ne îndreptăm cu viteza melcului turbat către Pithiviers. Deci ia uitați aici cum udă. Ce sfeclă sau nu știu ce e. E foarte mare seceta în Franța, foarte, foarte mare. Ieri seara am avut puțină ploaie, dar cât să spun, maxim o oră. Și asta a fost numai la mine în zonă și în Paris zice că nu m-au picorat puțin. Deci e o secetă enormă, plus incendiile care sunt la Bordeaux și în alte părți din sudul Franței. E dezastru. În Spania nu mai vorbesc ce e acolo. Vai, cât e de bine că mi-a luat bluza asta pe mine, iai, că totuși e destul de răcoare afară. Ia, cine trece pe lângă mine? Oh, uite pe domnul ăsta ce BMW are. Fain, clasic. La Longueville. Aici am mai făcut un video, am trecut până el și l-am filmat. Tot e un sătuc ăsta așa mic. Sau poate chiar Cătun, nu mă țin minte. Da, uite, pe acolo așa am fost. Ba, e un Cătun ăsta, la Longueville. Și domnul ăla era bine îmbrăcat, nu ca mine, pantaloni scurți, uite, și bluză. Cred că totuși mergeau în pantaloni lungi, dar am zis, bă, poate iese soarele. Și nu știu ce să mai fac, e bun, că pot să-i bag aici sub șaua. Dar, na, așa e că nu te gândești. Ce văd în față, dar nu se vede pe camere, am văzut niște clădiri în partea aia. Înseamnă că mă apropii de Pithiviers. Uitați acolo niște clădiri mari, dar pe camere nu se văd. Deci nu mai am mult până ajung la Pithiviers și de acolo o să obliga să-mi pun GPS-ul, că nu știu pe unde trebuie să merg. Adică aș putea vedea niște indicatoare spre Orleans, dar mi-e frică să nu mă bage pe autostradă. E voilà! Și acum intrăm în Pithiviers. Aici iar avem, ce e interesant, avem muzeul transporturilor. Am făcut un video anul trecut aici, am mers cu un trenuleț din 1912, parcă așa ceva era. Și aici puteți găsi un muzeu foarte interesant și vă puteți plimba cu trenulețul. Nu mai știu cât am plătit, 12 euro, cred că de persoană, nu a fost mult. Ia, uitați, chiar și aici la intrare e un trenuleț cu niște vagonete din astea mici, nu știu de ce erau așa mici. Probabil că astea sunt trenuri de lucru. Deci eu am pus GPS-ul și mă duc cum ar veni pe centura orașului Pithiviers. Mamă, cât e de norat în față. Sper să nu am ghinionul să mă prindă ploaia. Că eu cam am eu ghinionul ăsta să mă duc direct în ploaie.
Că în partea stângă nu e așa norat, dar aici unde mă duc eu exact către Orleans pare mult mai norat. Sper să nu mă îndrept în partea aia. Oricum, vreau să văd pe unde mă bagă GPS-ul. Oricum, pe aici mai cunosc că mă duc la revizie cu mașina. Haida, du-te. Deci, o iau pe aici. Uite că am și indicator. Am aici indicator, vedeți? Orleans. Foarte bine. Ei, numai bune. Bun, mai am și GPS-ul. Benzină, benzină mai am. Sunt la jumate de rezervor și mai am 48 de kilometri. Da. Eu zic că sunt ok. Dacă nu, poate o să bag de aici niște benzină să fac plinul. Ca să știu că nu mai am treabă. Mă opresc aici dacă văd un Peco și fac plinul la fideaua. Adică aici eu în față, în dreapta, știu că este un Peco, o stație Peco. Și vreau să mă duc să-i bag benzină, să știu că am făcut plinul, ca să nu mai am probleme. Dar treaba e alta. E prea norat. Sper să nu am... Gata, nu mai cobesc. Că e prea norat. Parcă mi-e așa un pic de groază să nu am vreo surpriză. Deși e și răcoare puțin. Sunt vreo 22 de grade, de la 70 la oră și cum nu-i soare, parcă e rece. Uite aici un Peco. Stai că mă bag să bag repede benzină. Ai văzut că am ținut eu minte. Sper să aibă de 98 pe acolo. Uite. Sper să aibă de 98, că mie de aia îmi trebuie. Na, wow, uite cât e ramul ăla. Uite că au aici de 98. Perfect. Uite cât e ramul ăla. Aici sunt mulți agricultori. Foarte bine. Ok, unde? 98-ul, ia cât ăla. Hai să vedem cât intră, vreo maxim 3 litri. Asta are rezervorul de 5 litri jumate. Hai mă, ce aici? 2 euro și 10, vezi? Aici e mai scump. Dacă n-a băgat de la Total, de acolo nu a fost de 98. Ia, hai să vedem cât facem plinul aici la el. Deși rezervorul nu e mare, că ăsta e scuter de oraș. Fii atent ce s-a umplut. Da, să fie. Până sus. Ok. Ia, hai să vedem cât am băgat. 3 litri 20. Na, ce ți-am zis? Ce v-am zis? 3 litri 20. Uite, pac. Portofelul cu actele, uite aici am o baterie externă. Pentru cameră, pentru una alta, că am pățit-o când am fost la Versailles. Nu mai vreau să pățesc chiar. Tichetul și Go Planet. S-a umplut, hai să plecăm. Să plecăm mai departe. Deci trebuie să o iau aici în dreapta. Ok, am făcut plinul, acum sunt mai ok, sunt mai liniștit. Numai să nu vină ploaia. Și în rest tot e ok. Afumă mă odată. Și direcția Orleans. 40 de kilometri, cică 50 de minute. Hai de viața mea. Numai să nu plouă, iară cobesc. Nu vreau să cobesc, mă, nu ploaie, mă, ce ai? Stați să vezi ce vreme frumoasă va fi mai târziu. Și aici undeva pe partea dreaptă trebuie să avem reprezentanța Toyota, unde vin eu, asta e reprezentanța mea. Unde am fost și ieri, m-a făcut revizia pe când plec în vacanță. N-am filmat că nu a fost nimic interesant. Uite aici. Aici am fost ieri. Ia cât-i. Mai iau și ei vreo 2 zile. Ce vreo 2 zile? Astăzi e ultima zi. Și închid pentru vacanță. Hai că ne mișcăm destul de bine. Uite acolo în față e autostrada. Noi trecem pe sub autostradă. Uite, 35 de kilometri până la Orleans. Avem Chateau de Chamarolles aici. E un castel care am zis că merg să-l văd și o să merg într-o zi. Fii atent acolo, ce Porsche 911. Era ăla cu motor de 2.7. Mamă, ce frumusețe și culoarea, ce bine arăta. Uite, Orleans, 35 de kilometri.
Nu mai am mult. Mamă, ce s-a dus Porsche-le, cât e de vechi, dar ce mere. Acum intrăm în localitatea Chiller-Aubois. Chiller-Aubois, mamă, ce nume are, că de-abia îl pot pronunța. Și aici încep și pădurile de la Orleans. Mă uit aici pe hartă. Orleans are unele dintre cele mai mari păduri departamentale din Franța. Deci orașul, și nu sunt păduri private. Uite, avem aici un total în față. Na, cine o știu de el? Nu avea, nimic n-are. Ba, numai motorin are. Uite, și ăla cu Porsche a intrat și a ieșit. Deci bine că am băgat de acolo. I-am făcut plinul, că nu era numai diesel avea. Uite. Verde. Uite, în stânga avem Chateau de Chamarol. Mă, am fost, mă, dar ce tântălăuzi, mă, dar ce prostii vorbesc. La Chateau de Chamarol am fost, l-am filmat. E acolo unde e castelul ăla cu parfumuri, cu tot. Doamne, deci eu atâtea am văzut că nu mai mă aduc aminte. Deci chiar nu mai mă aduc aminte. Aici e cu senzor? Hai că eu am încetinit. Da, e cu senzor. Îți fain asta cu senzor. Și te și obligă să nu mergi tare. Că dacă mergi tare, stai la semafor. Orleans are păduri mari și acum intram în pădure. Până acum eram foarte bucuros că intram în păduri, că mi-era cald. Dar acum nu-s bucuros că mi-e rece. Deși nu-i soare afară ca să zic că mă încălzește, dar parcă pădurea asta ține mai mult rece. Mamă, așa miros fain are. Wow! Super se simte. Uite, cum au adunat lemnele alea când au luat foc, ca și în orice pădure, cum adună ei dată la 2-3 ani, curăță pădurile și lasă grămezi mari de lemne, fără să le adune, le lasă acolo. Alea când s-au aprins, bă, oameni buni, vă dați seama că de-aia nu le mai pot stinge. Plus că e mult lemn care e căzut și ăla e uscat. Vă dați seama când s-a prins ăla, ce ai, mă, dezastru. Plus vântul ăsta care bate de vreo o lună și din cauza secetei, e dezastru. Și face deja clima lui, focul ăsta. Se ridică în sus, îți fac vârteje de fum și de jar, scântei care îl duci în altă parte și e foarte greu să-l controlezi. Bă, aici parcă e mult mai verde ca și în zona mea. Parcă e mult mai verde. Dar uitați cum irigă porumbul, dar și porumbul e mult mai mic ca în zona mea. Nu știu, cine știe, probabil l-au plantat mai târziu, dar de ce mai verde, asta nu pot să spun. Probabil cum au pădurile aici aproape și e mai răcoare, poate atrage roa mai mult, habar n-am. Fii atent, Forêt d'Orléans, pădurile din Orleans. Ce v-am spus? Că sunt niște păduri aici foarte mari, foarte frumoase. Dar acum e interzis peste tot în Franța, e cod roșu, interzis plimbările în pădure. Deci nu mai e voie niciunde. S-a terminat din cauza incendiilor și asta, și cum nici nu plouă, e nimeni voie. Acum intru în Lori, localitatea Lori. Auzi că au și radar aici undeva mai în față. Ok, să nu mă duc mai tare. Da, intră ăștia cu... Salut! Cum mașinile, ai văzut cum a intrat ăsta în față? Direct, nici nu s-o închisi că eram eu nu departe de el. N-au ăștia nicio treabă. Deci, să nu trec de 50 la oră. Bun, că dacă radarul mă ia din față, n-am treabă. Dar na, să nu fie undeva să-mi ia din spate, dar normal ar trebui să-l văd. Uite, așa la 50 la oră e ok, nu-i rece. Dar când ajung la 60-70, bă, mi-e rece. Dar na, asta este, sper ca într-o oră așa să se mai încălzească, să se mai ridice temperaturile. Și nu, să iasă soare, dacă are și soare, eu zic că ar fi mult mai ok. Uite aici indicator spre Orleans. Deci cum îi se descurcă fideaua, n-ai treabă cu el, ha? Am 16.892 de kilometri are scuterul ăsta. Și eu l-am cumpărat la 15.052 de kilometri sau la 15.050 l-am cumpărat. Și am făcut ceva kilometri cu el.
Deși au stat 2 săptămâni fără, când l-am cumpărat fără să-l folosesc. O săptămână au ținut în garaj până am făcut programare la revizie. O săptămână jumate au stat la revizie. Da, oricum, eu chiar îmi place de el, sunt mulțumit de el. Deci, ce au ăștia aici de mâncat? Ceva carne de vită făcută pe foc de cărbune, pe jar. Uite, ăștia vând lemne, ce vând ăștia? Fii atent, casele astea îmi plac din piatră. Hai că mergem către Orleans. Și Orleansul, cum ar veni începutul Văii Loarei. De acolo începe Valea Loarei, de la Orleans. Și de la Orleans puteți vedea cele mai frumoase castele, nu știu dacă pot să zic din lume, dar nu pe departe. Cam cele mai frumoase castele din Franța și poate chiar și din lume. Unele dintre, ca să nu însara oamenii în cap, cele mai frumoase castele. Acolo aveți castel după castel, din 10 în 10 km aveți câte un castel, deci puteți numai să vă plimbați de la unul la altul. Plus că sunt multe care sunt private, ale nu se pot vizita, dar alea se pot închiria. Se pot face evenimente acolo. Hai, doamnă, hai! Hai, doamnă, cu Giulia ta! E faină, roșie așa. Faină. Mamă, ce s-a dus tanti. Iui, direct. Hai că încep să mă apropiu. Mai am 9 km, dar deja văd că sunt multe hale, fabrici, habar n-am ce-s aici, dar sunt multe chestii din astea. Înseamnă că asta e zona industrială, cum ar veni, a orașului. Orașul Orleans, sincer, unul dintre orașele mele preferate. Dacă ar putea să mă mut, m-aș muta aici din cauza că nu-i departe de Paris, deci am 100 de kilometri până la Paris, poate 110 km până la Paris, am tren direct care face o oră și 20 până la Paris, deci când vrei una alta, totuși Paris e Paris, n-ai ce zice. Așa ca orașe care îmi plac mai multe, dar unde ar fi să mă mut ca să fiu și aproape de Paris ar fi Orleansul. Așa un care îmi place foarte tare și probabil unul dintre cele mai frumoase orașe care e și pe Valea Loarei e Angers. Angerul și după aceea mai în sudul Franței, Aix-en-Provence. Sunt mai multe chestii acolo, locuri foarte tare în sudul Franței. Da, eu din toate punctele de vedere vorbesc. Servici, aproape de Paris, toate astea, Orleans ar fi cam cel mai potrivit și frumos. Uitați aici deja, cum ziceam, că suntem aproape. Cred că am și intrat în Orleans. Nu suntem numai în zona industrială, cred că am și intrat. Deci, tot înainte, stai că mă duc tot înainte. Așa. Bun. Da, cred că am intrat, am intrat. Da. Uite, vezi? Pe aici, ca să mă duc spre centru. Bineînțeles, după aceea beau o cafeaua, o să-mi pun iară camera pe cască și o să facem o plimbare și prin oraș. Ce v-am zis? Se poate face road trip-uri cu piticania asta, cu fideaua, scooter de oraș. Cele mai faine plimbări lungi sunt cu astea. Și numai bine și soarele, nu mai trebuie să cumpărăm budigăi, pantaloni lungi. Uitați acolo în partea stângă avem Loara. Deja suntem pe malul Loarei. Ne îndreptăm spre centru și vreau să mă duc spre catedrala Saint-Croix, Sfânta Cruce. Normal, așa se traduce în românește, Sfânta Cruce. După care mai avem și casa lui Ioana d'Arc. Nu știu dacă ajung să o filmez, e o reconstrucție, sau cum se spune, a casei din 1429, anul în care ea a fost aici și a ajutat la eliberarea orașului. Zice că aici trebuie să iau undeva în dreapta. Sper să nu mă tăduc, eu tot vorbesc și nu mă uit pe GPS. Uite aici așa, pot să iau în dreapta și să mă îndrept spre centru, cum ar veni. Ia.
Da. E ok pe aici. Uite, acolo e pietonal, e foarte tare. Acolo unde e pietonal. Aici așa, în partea stângă. Deci orașul ăsta are multă istorie. Uite aici. E super tare. Wow, câte dodane, câte limitatoare din astea de viteză. Fii atent că am și indicator în partea stângă spre catedrală. Uite-l aici. Indicator înainte interzis, numai cu bicicleta ai voie. Așa, fii atent ce construcții fac ăștia. Ia că tot, uite catedrala. Partea stângă e catedrala, aici ce mai? Cred că e ceva de la primărie sau? Habar n-am. Dar avem catedrala în partea stângă. Hai să opresc GPS-ul să mai... Uite, aici așa-am băut o cafea într-o zi. Wow, uitați cât e de frumoasă. Uitați cât e de frumoasă. Stai acolo că intru eu în sens. Uitați aici catedrala asta cum arată. Fai de mine. E splendidă. Și hai să vă arăt și centrul ăsta cât e de frumos. Ia uitați și pe aici așa. Terase, pietonal, aici. E cu piatră din asta, dar nu scutură așa tare. Hai mă, ce faci? Ce faci mă? Uite aici, dar în schimb alunecă. Ce v-a zis de tramvai că vine pe aici prin centru? Ia, fiți atenți cum arată catedrala asta, fiți atenți. Ce faci? Ia câtă, ce faci, tanti? Ia câtă. Doamne feri mă, că nu știe ce face. Na, uitați aici cum arată centrul ăsta. E frumos, degeaba, e super frumos. Ia, ce tare e. Oamenii pe aici să plimbă. Nu, orașul ăsta chiar îmi place, vă spun, orașul ăsta e frumos. E frumos. Și ce localități se găsesc lângă el, wow, nici nu mai n-ai cuvinte. Orașele din zona lui, ia uitați oamenii la terasă, orașele din zona lui, până 20-30 de kilometri, cam așa, iară, sunt splendide. Sunt tot timpul băgate în pădure, că are o pădure foarte mare aici. Dar orașul e foarte, e liniștit, e tare. Și arhitectura și tot. Nu, e tare orașul, fii atent pe aia câți cățăi are și a trecut și pe roșu. Cu long vehicole, cățăi aia. E așa aici? No, n-ai ce zice. E fain, e fain. Avem verde. Ia să vedem pe aici, o luăm pe aici în stânga, o luăm. Să dacă am venit, dăm șutură prin oraș, nu? E un magazin românesc acolo, așa în partea aia, un magazin românesc, am fost acolo la ei. Îs de treabă oamenii și sunt mulți tineri aici, au ceva universități sau facultăți aici aproape, chiar aici lângă centru. Ia. Orașul nu e rău de fel. Așa, să mai ne întoarcem și mai în față. Uite aici era ceva catedrală, parc, Cheval Rouge, calul roșu, cică. Fii atent, vreau să iau aici în stânga. Da, fii atent aici. Uite ce tare e. Și acolo în față cu statuia, uitați aici sunt magazinele. Ia uitați cât e de frumos. Nu, arată bine, mă, arată bine. Acolo avem un fel de piață, cum ar veni. Cu o statuie în mijloc. Închis. Vedeți, acolo e statuia și am trecut mai înainte pe aici. Și acum o să dau iar o tură, dar vreau să dau o tură în spatele catedralei. Ia pe ăsta pe polițist. Ce face cu mașina pe acolo? Ce-s cu ăștia? Fii atent cu poliția. Ei merg pe linia de tramvai. Ia ce frumos se vede catedrala asta. N-ai ce, băi, e tare rău. Uite aici. Ia uitați. Acum o iau aici în dreapta. Numai că pe pavajul ăsta alunec. Și nu mă pot duce tare că alunec. Ia uitați cât e de tare aici. Și cât e de curat. E chiar, e foarte curat. Hai, treci mă o dată. Uitați aici.
și catedrala și unde au parcare exact sub catedrală. Deci încolo nu mergi, uitați aici cum arată, aici e renovată, văd că. Și aici au parcare. Se poate face distanțe lungi cu un scooter de oraș, doar că trebuie să aveți puțină răbdare, că nu poți să mergi tare cu el, că scutură, dacă bate vântul iară e aiurea, dar bă, așa, ce să zic, e un fel de o mini-aventură cu el dacă mergi la drum lung. Uite, de exemplu, eu acum am făcut 70 de kilometri cu el, m-am plimbat pe aici, mai mă plimb puțin prin oraș, mă duc, mănânc ceva, beau o cafeaua și mai fac încă 10 pe aici, după care mai fac încă 70 înapoi, da, se poate face.